Înger tăcuț, episoadele 59, 60 și 61. Rezumat, Halil o cere în căsătorie pe Zeynep. Halil este devastat după moartea lui Ali Fuad, care i-a fost ca un tată mai mult decât i-a fost Ilmaz într-o viață întreagă, după înmormântare. El vrea să-și îndeplinească promisiunea față de Ali Fuad și lucrează zi și noapte pentru a pregăti clubul pentru inaugurare. După câteva zile, se află că Ali Fuad i-a lăsat lui Halil întreaga lui moștenire, pentru ca să-i o transfere lui Zeynep după căsătorie. Astfel, moștenirea va ajunge la fiica lui, fără să afle Sefer. Zeynep este îndurerată pentru părinții ei adevărați, dar nu vrea să accepte moștenirea și încă are îndoieli în privința nevinovăției lui Ali Fuad. Halil o convinge în cele din urmă să nu permită ca moștenirea să ajungă la Sefer, ci să o doneze, dacă nu vrea să o păstreze, în timp ce pentru el își face planuri de căsătorie cu Kader. Ilmaz îi distruge căsnicia fiicei ei, împinând-o spre divorț. Chivank îi întâlnește întâmplător la firma de avocatură a lui Levent și află că încep procedurile pentru divorț și că au pregătit multe acuzații la adresa lui, ca să obțină o sumă mare de bani de la el. El refuză să semneze actele și îi spune lui Feride că vor divorța în condițiile lui și îi va lua custodia copilului lor, în trecut, Sormaz, femeia care a ajutat-o pe Birsen când a plecat de la soțul ei. I-a dat lui Cenet cheia casei ei și a spus că poate să meargă la ea oricând are nevoie. Ilmaz a găsit cheia și, fiind furios că o încurajează pe Cenet să-l părăsească, s-a îmbătat și a lovit-o grav pe Sormaz. După aceea i-a zis lui Cenet că va ucide pe oricine va încerca să o ajute să fugă, însă nu i-a spus ce a făcut lui Sormaz. 20 de ani mai târziu, Cenet a întâlnit-o pe Sormaz în spital și pe sora ei Kader. Atunci a aflat că Sormaz a fost paralizată 20 de ani, probabil de când a lovit-o Ilmaz. Acum Kader a intrat în viața lui Ilmaz cu intenția să le răzbune pe Sormaz și pe Cenet.